Bună dragilor și bine ați venit la previziunile pentru vineri 12 iunie. În primul rând să știți că este o zi care începe așa într-o notă de ambiție, de dorință de control. Poate să fie o zi care începe cu mici mari provocări, însă în general să știți că ziua de vineri poate să vină și cu ruperea unor lucruri foarte, foarte vechi, dar și cu o nouă perspectivă. Uite, avem spânzuratul și cu soarele, deci e o zi în care vedem o altă imagine asupra lucrurilor, poate să fie și o zi care ne cere să mai încetinim, de asemenea poate să fie și o zi de vineri care ne cere să ne uităm mult mai atent în jurul nostru. Relația cu bărbații în general veți vedea că poate să fie diferită, adică nu știu, e o zi în care începem să vedem cu alți ochi o persoană din jurul nostru, este o zi în care începem să vedem cu alți ochi realitatea și mai mult decât atât poate să fie și o zi care predispune fie spre cheltuieli, fie este și o zi în care stăm și ne gândim dacă undeva se merită să ne mai investim energia. Da? Ziua de vineri, iarăși fiind ziua lui Venus în Rac, pe ultimul grad acolo, se pregătește să intre în Leu în weekend și e printr-o quadratură cu Chiron, deci eu aș spune că poate să fie și o zi de vineri în care începem sau mă rog, putem să fim mai ușor de atacat, mai ales dacă e vorba de noi, de strălucirea noastră, mai ales dacă este vorba de copilașul nostru interior, da, poate să fie și despre asta. Și mai mult decât atât, să știți că este o zi care poate să vină și cu anumite schimbări în viața fiecăruia, undeva vineri spre seara atenție pe cheltuieli sau atenție pe partea de alimentație. Eu cred că e o zi de vineri în care nu știu cât de multă energie avem. Uite, poate să fie și un moment în care ne dăm seama că undeva nu trebuie să mai acționăm sau un moment în care ne dăm seama că undeva nu mai valorăm sau undeva nu mai încasăm. Da, avem Motanul aici cu noi, care e foarte agitat. Hai să vedem, uite, un mesaj din tarotul meu pentru ziua de vineri. Ia să vedem. Au! Da, trebuie să dăm la pace. Dar au ieșit niște mesaje, da, prin lupta asta cu el. Avem așa, o întâlnire și pagubă sau pierdere. Deci poate ziua de vineri predispune spre mici mari conflicte sau poate să fie și o zi de vineri în care ceva se amână sau o zi de vineri în care se discută foarte, foarte serios despre o situație așa mai tensionată. Apoi au mai ieșit câteva mesaje și anume o invitație, bani puțini și supărare și o bucurie mică. Deci cineva aici care totuși ne adresează o invitație. Da, e o zi în care putem să avem niște discuții serioase, dar poate să fie și o zi de vineri în care în sfârșit vedem ce contează cu adevărat. Da? Poate să fie și o zi care ne cere foarte multă împământare, foarte multă concentrare pe planul material și să evităm reacțiile exagerate care pot veni din apăsarea unor butoane, da? Pot veni din niște răni. Da? Însă, până la urmă, uite, poate să fie și o zi foarte norocoasă. Da? Mai ales dacă suntem curioși să vedem de ce anume s-a spart lucrul respectiv, de ce anume situația respectivă nu ne mai împlinește. Bun. Da, hai să vedem așadar ce se întâmplă pentru fiecare zodie în parte, așa că te invit cu drag pe aplicație să vezi exact ce se întâmplă pentru zodia ta în ziua de vineri. Acolo vedem din punct de vedere astrologic ce se întâmplă și tot acolo vedem și niște cărți de tarot pentru fiecare zodie. Vă aștept cu drag în aplicație, aveți link în primul comentariu și vă mulțumesc tuturor celor care mă urmăriți aici, mai ales celor care mă urmăriți în aplicație, pentru că așa îmi puteți susține activitatea și așa pot continua, da, să postez previziuni. Vă îmbrățișez cu drag și vă aștept în aplicație, iar dacă n-ați văzut, este un webinar despre cei 7 pași magici, am pus și aici o bucățică să vedeți cam despre ce e vorba. Vă aștept cu drag și la acel webinar, vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o zi de vineri cu revelații cât mai benefice.